numește amanetul. Liquid Money, așa, amanetul. Și de unde a pornit inițiativa? Cine a venit cu inițiativa și cum de ați ales acest tip de amanet, că este diferit de amanetul obișnuit? În primul rând ar trebui să spunem că magazinul nostru nu este un magazin doar de amanet. Avem patru servicii de bază pe care le oferim clienților noștri. Serviciul de amanet pe care l-ați precizat înainte, mai avem serviciul de consignație. Asta înseamnă că orice persoană poate profita de vitrina noastră pentru a-și expune spre vânzare obiectele pe care dorește să le comercializeze și la final se achită un comision, da, din în momentul în care se vinde produsul. Mai avem serviciul de vânzare-cumpărare, care se realizează prin vânzare directă și prin negociere directă. Adică oricine poate să-și transforme în bani lichizi, în orice moment, orice obiect, da? Și mai avem serviciul de schimburi. Adică dacă cineva dorește să achiziționeze un obiect de la noi din magazin, nu e obligatoriu să vină cu bani. Facem schimburi de obiecte. Vechiul troc. Ideea ne-a venit fiind fani toți dintre noi, fiind fanii serialului Ashi Amalek lui Pound Stars de pe History. Și uitându-ne la serial, am remarcat că există loc și pe piața din România pentru a face ceea ce fac ei în Las Vegas. Pe partea de motoare, acestea sunt niște motoare făcute handmade. Avem un colaborator în Sibiu care lucrează și face toate chestiile astea.